jucate For Islava și sunt Miruna pe contul ăsta. Să știți că mi-a schimbat puțin caracterul pentru că Așa e soare aici și ia uitați-vă, trebuia să mergem pe asta, știți? Ia uitați. Deci tu ai 12, 13, 20 de secunde la dispoziție să te urci aici. Să te urci aici. Lava va crește până dacă câștigi îți dă 10 bănuți de astea. Uitați-vă, de astea sau de astea, nu știu. Stai să scriu că nu știu engleză, sorry. Ei, lasă, nu mai scriu nimic ce sunt. Hai să vedem ce să votăm. Votez ăsta cu scările astea. Cum? Așa, o să mergem pe ele. Vai, așa. Nu se rupă. Nu știu că dacă se rupe. Eu știu că. Deci mă scuzați, dar nu știam. Mă scuzați din tot sufletul, dar nu știam. Băi, deci nu știam că l-a pus așa la vrăjeală, l-a pus ca să... Așa. Nu știu, ia uitați-vă. Uitați-vă. Cine a câștigat? 2, dar cine să câștige la ăsta greu? Vedeți că la vrăjeală le-a pus. Păi ele trebuia să te urci pe ele. Ia uitați aici un robot. Ia uite, m-am urcat pe el. Eu o să mă urc pe aici. Mă urc pe aici. Dă-te, mă! Ei, aici era un diamant. Parcă așa era, nu? Diamant. Adică 2. Adică nu înțeleg. Adică când cade aia. Ia uitați ce s-a îngrămădit copiii aici. Vai, eu sunt... Vai. O să mă urc pe capul unui copii. Așa, vedeți, am câștigat, stați să pun camera asta, 44 de astea și 4 trofeuri. Așa, o să aici 3 minute, a trecut deja. Uitați o minge, hai să ne jucăm cu ea, da? Ia că știu. Așa. Haideți, urcați, copii. Băi, vedeți ce era să cad? Uite, alți copii s-au dus acolo. Săracii de nu o să travestiască. Na, eu ce n-a venit aici cu noi. Uitați-vă. Ce păr fain are fata asta. Oh my god. Da. O să postez 10-15 minute. Cam atât o să postez că trebuie să am uitat. Azi nu e școală. Pe ocazie. Sâmbătă. Așa. Ăla stă în aer. Și am 54 de astea. Ok.
să le fac pe astea, că n-am cu ce să fac. Haideți. Băi, dar băiatul ăsta nu se mișcă deloc. Uite, vedeți? Ia uite, eu am trecut înaintea lui. Dar nu se mișcă deloc, stă aici ca proști. Băi, îmi bătea inima tare. Deci era să cad. Ia uitați-vă, era